Bună seara, sunt Drago Chiș, urmăriți Clujul în realitate. Președintele Traian Băsescu scoate din Joben județul Harghita Covasna pentru a convinge UDMR să voteze proiectul de regionalizare pentru care guvernul Boc ar urma să își asume răspunderea în Parlament. Am avea în acest fel 9 județe în loc de 8. Despre aceste negocieri, dar și despre alte subiecte, discutăm astăzi seară cu președintele Consiliului Județean Cluj, domnul Alin Tișe, și cu editoristul Ziua de Cluj, domnul Octavian Hoandră. Bună seara, bine ați venit! Bun găsit, mulțumesc pentru invitație. Domnul Hoandră, v-aș întreba pe dumneavoastră mai întâi, e un compromis acceptabil sau nu? Înființarea acelui de-al nouă județ, Harghita Covasna. Eu cred că noi greșim pentru că intrăm în jocul ăsta a domnului Băsescu. Eu cred că nu e nimic serios în toată chestiunea asta. Pentru că vă dați seama, nu există nicăieri în lume județe de câte 3 milioane de oameni. E absurd să crezi că poți să exerciți puterea statului și actele administrative ale statului într-un județ din ăsta. Eu cred că domnul Băsescu este într-un moment de disperare și, cum spunea unul dintre sfinții părinții ai pustiei, cred că Evagrie Monahul sau Maxim Mărturisitorul, Dumnezeu când vrea să te pierdă, ți-a mai întâi mințile. Eu cred că există o panică uriașă în momentul ăsta și domnul Băsescu vrea să forțeze un pic, poate, în ultimă instanță, anticipatele, pentru că Partidul Democrat ar pierde mult mai puțin la niște anticipate acum decât peste un an, când s-ar trezi afară din Parlament. Dar, repet, din punctul meu de vedere, discuția asta este creată artificial. Dacă se va face, va fi un dezastru, va fi o bulibășeală generală, pentru că România nu este pregătită nici tehnic, nici mental pentru o astfel de schimbare. Există, așa zise, dușmănii între județe, oamenii nu se suportă, există mituri peste care nu se poate trece. Nu cred că este posibil de făcut. Dacă se va face, va fi un dezastru. Domnule Anitișe, avem în acest moment 8 agenții de dezvoltare regională la nivel național. Pe această structură, guvernul vrea să înființeze 8 județe. Procedură prin asumarea răspunderii guvernului în Parlament, în loc de modificarea Constituției, se vor numi toți județe, că altfel ar trebui dus la referendum acest proiect. Și iată că, fără UDMR, nu este posibil acest puzzle al regionalizării României, motiv pentru care domnul Traian Băsescu face o concesie UDMR, sau cel puțin este pregătit să o facă, înființarea celui de-al nouă la județ, Harghita Covasna. Cum comentați? Eu aș vrea să încep cu a defini puțin ce înseamnă județele și a discuta puțin ce înseamnă județele în viziunea propusă de PDL. Pentru că, deocamdată, această variantă cu al nouălea județ de care se vorbește este, deocamdată, la știre de presă. Nu a fost, confirmat și prefer să nu mă pronunț pe ceva ce... De la gândul, exact. Și confirmată de președintele UDMR Marco Bello. Bun. Despre ce este vorba? În momentul de față, România are, așa cum spuneați, 8 regiuni de dezvoltare. Aceste județe pe care le propune PDL-ul, de fapt, vor să se substituie viitoarelor regiuni de dezvoltare sau viitoarelor regiuni în accepțiunea europeană. Dar pentru că schimbarea denumirii dintr-un județ în regiune ar presupune referendum, de fapt ar presupune modificarea Constituției pentru a introduce o nouă denumire de unitate teritorială, respectiv comună, județ, regiune, propunerea PDL-ului este că aceste regiuni, de fapt, să se cheme județe. Bun. Acum, ce înseamnă aceste județe? Trebuie să vedem exact ce atribuții vor avea ele, pentru a vedea în ce măsură ele influențează în mod pozitiv sau negativ viața omului. Pe mine, ca și autoritate publică, mă interesează dacă această modificare administrativă va aduce un plus de bine sau rău pentru cetățean. Și ar trebui să plecăm de la ce atribuții are Consiliul Județean în momentul de față cu privire la viața omului de zi cu zi. Și eu vă spun că, legat de viața omului de zi cu zi, Consiliul Județean nu are niciun serviciu public. În afară de protecția socială și casele de bătrâni, care sunt finanțate de Consiliul Județean, niciun alt serviciu public pe care îl are un județ nu este în subordinea Consiliului Județean. Unele sunt în subordinea prefecturilor, iar altele sunt în subordinea primăriilor. Dați-mi dumneavoastră un exemplu de serviciu public care este în subordinea Consiliului Județean, acum, și care va duce la o înrăutățire a situației omului când județul va fi mai mare. Câte vreme nici acum și nici în perspectivă
Niciun serviciu public care are legătură directă cu viața omului, respectiv omul la un serviciu la care se duce omul efectiv pentru a-și primi un document, pentru a-și rezolva o problemă de urbanism, pentru a-și rezolva o problemă de protecție socială. Nici acum județele nu au atribuții în mod direct, așa încât omul să vină nemijlocit la sediul Consiliului Județean. Acest proiect are succes într-o singură ipoteză, după părerea mea, sigur, cu puțină experiență pe care o am. Doar dacă atribuțiile viitoarelor județe sunt stabilite atât de clar față de atribuțiile primăriilor, așa încât populația să nu fie bulversată, și doi, viitoarele județe să se ocupe strict numai de marea infrastructură, fără să se ocupe de serviciile care au legătură cu viața omului. Și vă dau exemplu de ce se pot ocupa aceste județe mari. Se pot ocupa de autostrăzi, se pot ocupa de serviciu regional de transport, se pot ocupa de serviciu pe calea ferată regional, se pot ocupa de aeroporturi regionale, se pot ocupa de spitale regionale de urgență, se pot ocupa de centre culturale regionale, se pot ocupa de turismul regional, se pot ocupa de șosele rapide și așa mai departe. Ei bine, din toată această enumerare pe care v-am dat-o, la niciuna din ele cetățeanul nu trebuie să ajungă la ghișeul de la Consiliul Județean sau de la viitorul județ. Doar în această accepțiune, spun eu, se poate realiza o astfel de regionalizare, pentru că dacă oricum aceste servicii publice vor merge la primării, omul, cum este firesc să se întâmple, merge cel mai aproape de el, la decizia cea mai apropiată de el, care unde este? Este la nivelul primăriei. Și colegul meu, Octavian Hoandră, a avut poziții critice față de ce se întâmplă la aceste deconcentrate, la direcția de drumuri. Nu aflu niciodată de la ei ce se întâmplă pe centurile de ocolire și așa mai departe. E clar că subordonarea lor către București nu este prea ok. Eu vă dau exemplu simplu. Niciodată un județ Cluj nu va putea să-și permită un spital regional de urgență. Din diferite motive, în principal lipsa finanțării. Niciodată județul Cluj nu va permite o autostradă să o construiască. Va apela la guvern în continuare. Niciodată județul Cluj nu va permite... Eu vreau să vă întreb, dacă există în acest moment în proiectul pe care are PDL și președintele Traian Băsescu varianta ca aceste deconcentrate să treacă în subordinea primăriilor. Exact. Deci ele sunt măsuri complementare. Deci modificarea structurii administrative și crearea acestor județe mari trebuie și în proiect sunt coroborate toate aceste prevederi cu transferul de competențe acolo la acele servicii care au legătură cu viața omului direct la primării. Cu alte cuvinte, dacă până acum cetățeanul din Ploscoș, că îmi vine în minte Ploscoșul, că e o comună cu 600 de locuitori, apropo de divizarea țării, o comună cu 600 de locuitori, lângă Turda, cu o suprafață de teren impresionantă, care ar putea să ajute Turda enorm dacă Ploscoșul ar deveni un cartier, să spunem, sau legat de Turda, ceva într-o zonă metropolitană. Deci, Ploscoșul se duce și își ridică și acum, de la primăria din Turda, certificatul de urbanism, pentru care 10 angajați care n-au de unde să fie plătiți. Sau în altă parte, Floreștiul, care are capacitatea administrativă, își obține omul de la Florești toate avizele, toate autorizațiile. Dacă la primăriile respective se transferă toate atribuțiile, bineînțeles cu competența de rigoare și cu capacitatea de a angaja personal specializat, vă spun că oamenii vor avea un câștig și nu vor pierde. Depinde de toate aceste măsuri ulterioare acestor județe. Dacă aceste județe nu vor avea legătură cu ghișeul, cu viața omului de zi cu zi, adică nu va trebui să te duci toată ziua la județe, că nici acum oamenii nu vin la Consiliul Județean. De asta oamenii confund atribuțiile. Băi, se pare firesc ca omul să nu știe cine se ocupă de apă, de canalizare, să te suprapui ca și competențe județul cu comuna, județul cu municipiul, județul cu orașul. Este nefiresc. Și atunci, în orice formă în care vom gândi o dezvoltare pe un teritoriu mai mare, este mult mai bine decât în această formă. În rest, sunt discuții. Putem avea nuanțe și sunt de acord că trebuie să le avem. Există comentarii, domnule Hondră, referitoare la momentul ales pentru aceste dezbateri. Este unul potrivit sau nu? Vorbim despre pielea ursului din pădure. Deocamdată, Constituția și legea administrației locale spun că orice idee de a umbla la județe trebuie să înceapă cu un referendum. Deci noi vorbim aici ori despre încălcarea flagrantă a Constituției, ceea ce n-ar fi prima dată, și trecerea la fapte, și doi, vorbim de niște lucruri care, sigur, în ce spune domnul Tișe, sunt foarte logice, totul trebuie apropiat de cetățean, dar lucrurile astea trebuie făcute atunci când cetățenii își doresc chestia asta. Nu un om din România, când se trezește, adună la Vila Lac 2
100 de oameni și le spune că trebuie să făcuți o chestie și toți zic, domnule, Partidul Democrat a hotărât. Ce Partidul Democrat? Domnul Tișe, când a fost anunțat că e așa iminentă această reîmpărțire județe? Fiți sincer. Nu, eu personal... Trebuie să v-ați gândit, înțeleg, când a fost anunțat că partidul are o idee? Prin domnul Băsescu. După ședința Biroului Plenar Național de acum două săptămâni, practic a fost transmis în teritoriul această intenție. Că domnul Băsescu vrea să facă chestia. Nu, că PDL-ul va discuta... Dați-mi și mie o idee. Care e comisia asta care a lucrat? Deci, noi am primit informare de la Biroul Plenar Național, cel care este forul ales pentru a lua deciziile acestea. Dar aș vrea să știe comisia dacă îmi permiteți puțin, aș spune ceva legat de acest referendum și cred că o să-mi dați dreptate și aici. Atâta timp cât în România un referendum votat de oameni, într-o formă sau alta, nu devine automat lege, referendumurile în România au devenit o joacă. Și vă dau un exemplu. Mă bucur că spuneți asta, că domnul referendum... care obicei să se joace cu referendum. Nu, nu. Un pic, că ieri a apărut o un referendum că... a avut loc. A avut loc un referendum. Gata să sacrifice renunțarea la o cameră a Parlamentului. Vreau să vă spun un singur lucru. Referendumul în România, dacă mai trebuie și mai trece prin filtrul partidelor politice și nu devine lege așa cum a decis poporul, facem referendumul în zadar. Vedeți, referendumul a stabilit că 5 milioane de români care s-au dus la vot. Asta este democrația, cei care se duc decid. 5 milioane de oameni au decis într-un anumit fel, și anume că doresc parlamentul unicameral și 300 de parlamentari. Poți dezinformați, domnule Tișe. Atunci la orice scrutin deci putem spune asta. Da, pentru că noi trebuie să facem lucrurile pe înțelesul oamenilor. Dumneavoastră politicienii, nu vorbesc de cazul dumneavoastră, care e un caz fericit în Partidul Democrat. Trebuie să informați, trebuie să își exprime poziția lor înțelegând ce li se întâmplă. Deci dacă acum luăm trei oameni de pe stradă și întrebați dumneavoastră de ce e mai bine așa și noi așa, nu o să știe să vă spună. Ba, o să vă spună că reducem cheltuielile. Așa o să vă spună oamenii. Ceea ce li faci. Depinde. Da, vedeți? Pot fi și reduse. Dacă vom reduce numărul de parlamentari, până una alta, trebuie să stabilim niște principii. Nu mai bine reducem bugetul doamnei Udrea. N-ar fi mai bine. Bun, acum putem discuta și în această seară, dar eu aș vrea să spun câteva lucruri legate de aceste referendumuri. Automat un referendum cu populația care se duce și decide trebuie să devină lege. Ca politicieni să nu mai poată umbla la rezultatul referendumului. Asta e părerea mea. Avem parlament, avem Constituție. Deocamdată haideți să le respectăm. Da, atunci nu mai facem referendum. Păi, dacă așa spune, scuze. Da, de asta spun că ar trebui, de asta spun că referendumul în România, câtă vreme ele nu au putere de lege în nicio formă, în orice moment clasa politică da, poate schimba, nu poate schimba. De lege. Nu au nicio putere nu de lege. Așa democrația numerică. Nu, asta nu e o democrație reală. Nu există, nu există informativ, trebuie să știi să-ți consulți țara. Bun. Că devine lege că nu, el e obligatoriu ca omul la care în cazul nostru, domnul Traian Băsescu, că el le hotărăște și se pornește dimineața cu o idee, măcar el, din curiozitate, ar fi trebuit să zică, domnule, oare țara asta, județul Giurgiu, oare ce crede despre chestia asta? Nu poți să te trezești, chiar dacă ești președinte, chiar dacă ești jucător, chiar dacă ți-ai făcut tavere și nu te-a controlat nimeni, chiar dacă chiar și în ipoteza în care nu se dorește consultarea populației prin referendum. Nu, dincolo de faptul, nu este obligat conform actualei Constituției. Deci trebuie Nu. Măcar dacă s-ar discuta aceste lucruri, dacă s-ar discuta aceste lucruri în Parlament, măcar o situație mult mai reprezentativă și o instituție care, nu știu, discută legi importante, cel puțin așa presupunem. Sunt de acord cu dumneavoastră, însă clasa politică actuală este mai divizată ca niciodată. Bun, și politicienii... mi se pare că o lege de o asemenea amploare și de asemenea importanță, precum reorganizarea teritorială, pentru că asta se întâmplă în realitate, da, poate fi trecută prin asumarea răspunderii. Eu vă spun doar că cea mai proastă decizie pe care poți să iei la un moment dat este să nu iei nicio decizie. Să decizi că nu e nicio decizie. Eu spun doar că dacă această reorganizare se face cu acele măsuri de care am vorbit la începutul emisiunii, cu atribuirea foarte clară a sarcinilor către primari, cu toate ghișele și tot ce ține de viața omului de zi cu zi dusă la autoritatea aleasă cea mai aproape de om, unde cine este primarul? Primarul Consiliului Local de Comună de Oraș. Dacă aceste lucruri se întâmplă și județele vor rămâne numai cu marea infrastructură și ele se vor comporta ca și regiunile veritabile din Uniunea Europeană și vor face numai marea infrastructură, nu se va bulversa în niciun fel viața omului, ci din contră. Vom avea capacități, gândiți-vă... Nu vorbim de o lege care ar trebui acceptată de toate partidele, pentru că nu va rămâne veșnic PDL și văd că USL nu are aceeași optică în privința... Este o abordare diferită. PDL-ul consideră că în acest moment nu se mai...
România nu mai suportă amânare datorită faptului că într-o regiune cu populație mai mare și cu buget mai mare, capacitatea de a accesa bani europeni este mai mare. Nu înseamnă că este obligatorie, dar este mai mare. Iar USL-ul spune același lucru. Da, și noi vrem cele 8 regiuni cu aceeași suprafață. Aici partidele se întâlnesc ca și opțiune. Doar că USL-ul dorește să mai creeze peste județe încă o unitate, respectiv regiunea, care să înglobeze tot 8 județe. Și atunci, întrebarea este, România mai are nevoie să mai constituie încă o unitate administrativ-teritorială peste ceea ce are? Sau nu? Așa este o discuție. În Europa, domnule. Depinde de, de țări. Depinde de Spania țări. Așa e. Nu poți să controlezi. Sunt țări care nu au. Județ cu 3.000 de oameni. Da, pentru că viitorul județ va fi o veritabilă regiune. De fapt, vorbim despre o regiune care se va chema județ. Și acum, uitați că a trecut legea, domnul Băsescu a semnat legea cu primarii din primul tur. Păi chestia asta cu, o să dea naștere la niște enormități. O să câștige primarii cu 12% și o să câștige pe viață. Da, de aici vă dau un contraargument. Aveți o problemă. Vă dau un contraargument. În anul 2008, în partidul are o problemă. Nu o să mai poată face nimic cu oamenii aia pe care îi pune primarii. Dar ce spuneți dumneavoastră despre faptul că în 2008, înainte cu două luni de alegeri, în 2008, PNL-ul a decis ca președintele de Consiliul Județean să fie ales prin vot direct dintr-un singur tur. Ați câștigat. Pe tot județul. Asta cu o populație mult mai mare. Vă întreb eu, la un nivel de județ se putea alege dintr-un singur tur, iar la primar nu? E la fel de incorrect. Bun. Și atunci în momentul de față, legislația acum s-a gândit simetric. A spus, dacă pe o regiune mai mare, când votează mai mulți oameni, s-a considerat că un singur tur este suficient, atunci de ce într-o primărie unde populația este mult mai mică, reprezentativitatea este pentru acea număr de populație, nu se poate face. Deci practic sunt măsuri luate pentru a se echilibra o legislație veche din 2008. Și îmi dați dreptate aici că până la urmă a fost făcut o altă guvernare. Eu nu cred că măsurile astea sunt bune. Dar eu înțeleg că Partidul Democrat acum e un partid disperat. Dar președintele este un partid și mai disperat. Uitați-vă ce se întâmplă, uitați-vă cum vorbește cineva, trimite pe Blejnar la... Dom'le, se vede clar că este o panică extraordinară. Cazul dumneavoastră este un caz fericit și îmi pare bine că e la Cluj. Eu în calitate de pedelist îmi fac datoria să explic și să încerc să apăr anumite decizii care mi se par corecte. Sunt și decizii care nici mie nu mi s-au părut corecte. Dar aveți voie să spuneți. Ba, eu am voie să spun. De exemplu, dacă mă întrebați pe mine, eu cred că regiunile așa cum sunt ele ar trebui menținute în toată România. Dacă e să aplicăm regiunile de dezvoltare și să le transformăm în județe, atunci la toate aceste regiuni trebuie să transformăm asta. Eu consider că trebuie să existe un județ așa cum este regiunea de centru. Asta este opinia mea. Evident că negocierea politică va spune, până la urmă, va avea un final. Dar în opinia mea, dacă decidem că aceste județe să se suprapună pe regiunile de dezvoltare, și eu cred că ar trebui să existe atâtea județe câte regiuni de dezvoltare există, ca principiu. Dar nu întotdeauna clasa politică sau politica aia seamănă cu matematica. Știți prea bine asta că politica seamănă arta negocierii. Dacă ai guvernat singur... Doamne ferește să guvernezi singur, e bine că este coaliție. Negocierea cu dumneavoastră, a partidului dumneavoastră, că repet, n-aș vrea să confundăm persoana dumneavoastră cu partidul. Eu nu o confund și probabil că nici cu genii, dar eu nu vreau, spuneți-mi, modelul de negociere pe care îl practică Partidul Democrat cu UDMR-ul, vi se pare o negociere reușită? De pe picior de... Nu cunosc amănuntele. Dar se văd amănuntele. Eu cred însă altceva. Cred că atâta timp cât românii... Ați văzut care sunt argumentele domnului Kelemen Honor. Maghiarii vor ieși, secuii vor ieși în stradă dacă se merge pe actuală formulă. No. Dacă guvernul Boc vrea să pice, să vină să-și asume răspunderea, astea sunt pozițiile UDMR, poziții de forță. Și pozițiile statului maghiar, care vine și face declarații aici. Astfel de poziții sunt extrem de periculoase. Că petele e prins într-o menghină, la Budapesta vin presiuni. După părerea politicienii ar trebui să dovedească încă o dată superioritate față de oamenii simpli care sigur pot să acționeze sub impulsul momentului. Un om politic responsabil n-are voie să facă astfel de declarații, indiferent că este român sau maghiar. Da, vedeți, iar aici oamenii politici trebuie să fie cei care să dea un exemplu. Nu sunt de acord și dezagrez o astfel de atitudine. Însă, în egală măsură, cred că trebuie să-mi dați dreptate și mie aici, că o coaliție, pentru a lua decizie, trebuie să negocieze, într-o formă sau alta. Nu genunchi. Sunt de acord cu dumneavoastră. Deci, până unde și chiar dacă nu pentru orice, dar pentru un singur motiv. Emil Boc este un ardelean dintr-un sat românesc care a avut de suferit. Măcar ca amintire și ca... Nu știu, mi-ar fi foarte greu să
să stau ca prim-ministru și ca, mă rog, Traian Băsescu nu cred că are foarte mare legături cu România, cu fibra ei profundă. Dar aici în Ardeal vedem lucrurile altfel. Mi-e foarte greu să mi-ar fi greu să fiu în inima domnului Boc când oameni din fruntea partidului, guvernului maghiar vin și fac astfel de declarații și tu trebuie să taci din gură. N-aș vrea să fiu în pielea lui, sincer. Dar bun, ce credește, haideți să ne gândim puțin și la oamenii de rând, la oamenii simpli care nu fac politică. Asta spun eu, în maghiari și românii, exact. Ei cum văd problema asta? Eu în această muncă mea am învățat să mă gândesc putem la oameni. Putem să presupunem, domnule. Da, să mă gândesc la oameni și mai puțin la ce înseamnă, să spunem, politică, decizie politică. Și pentru mine o decizie care aduce un plus de bine pentru viața omului de zi cu zi, evident, nu cu orice compromis, nu cu orice compromis compromițător, de exemplu, dar atât timp cât o decizie aduce un plus de bine pentru viața lui și acest lucru se poate și vedea, consider că este o decizie bună. Că dincolo de spectrul politic și de retorica politică a partidelor, cred că orice partid își dorește, sau îmi place să cred că orice partid dorește ca oamenii să o ducă mai bine. Iar pentru mine, ca și președinte al Consiliului Județean Cluj, îmi doresc, sau eu îmi doresc, ca odată ce România va fi reorganizată într-o formă sau alta, clujenii să o ducă mai bine. Iar în opinia mea, dacă acest județ va avea o capacitate administrativă sporită, dacă vom avea resurse mai bune, dacă vom putea accesa bani direct fără să mai trecem prin filtrul Ministerului Dezvoltării, de exemplu. Da, absolut corect ce spuneți. Cred că aceste lucruri vor aduce un plus de bine pentru clujeni. Evident, există sensibilitățile date de zonă, de istoria pentru un județ, de limitele unui județ. Însă, dacă oamenilor, indiferent că este cel din Sălaș sau cel din Cluj actual, pentru toți vom putea să le facem o magistrală de apă și canalizare care să treacă de la nord la sud, de la est la vest. Vom putea să creăm un aeroport veritabil regional care să fie legat de autostrăzi rapide de toate orașele din această regiune. Sunt absolut de acord. Pe mine asta mă interesează. Iar în rest, dincolo de retorica politică, sunt de acord că trebuie respectată legalitatea în orice decizie. Dar nu putem condamna partidele că negociază. Știți ce se întâmplă? Marea nenorocire a acestei țări. Asta a spus-o Traian Băsescu și nu, uite, de fapt asta e marea nenorocire, a punctat că țara asta e condusă de comuniști, tot timpul de cadrele vechi securități de comuniști. Traian Băsescu e clar că din ce elită provine și cum. Dar uitați-vă că aceste lucruri, aceste așa zise negocieri și această mizerie se poate întâmpla pentru că și la vârful DMR, Marco Bello și toți Vereștori, ăsta sunt toți elita, erau... Toți au pus un pământ. De fapt, nu, garda a doua, de după cei care erau în Marea Adunare Națională, Partidul Comunist. Deci noi, practic, suntem conduși de aceiași oameni, din oameni noi, ca și Kelemen, Hunor și ăștia care respectă toată lumea. Și domnule, vin tinerii și schimbă. Nu, tinerii fac exact ce fac... aia bătrân. Deci noi în momentul ăsta avem o conducere de un tip comunist, un comunist de tip rusesc. Dorința de a întări puterea președintelui, dorința de a îngrădi drepturile omului, dorința unui stat polițienesc. Deci lucrurile astea se apropie de anii 4, anii 50. Deci ce se întâmplă pe scena publică românească, în afară de faptul că noi putem vorbi liber, atât că vom mai putea vorbi, se apropie de anii 50. Vin finanțele și astăzi ai vorbit ceva, mâine vin finanțele la tine. I se întâmplă așa la Ponta, clar... nu? Deci Ponta a fost chemat la... Păi spune președintele ce are el în dosarul de la Rovinar. Și a doua zi vine, primește hârtie. Domnul Raul... Mai nu suntem proști, eu am trăit o dictatură, o trăit și pe a doua, cred că e cam mult pentru o singură viață. Da, revenind la maghiarii din Harghita și Covadna, e clar că sunt majoritari. Sincer, regret că da. Domnul Tise face parte din acest partid și asta, teoretic, n-ar avea... Da. Din păcate, eu spun că fiecare partid are oameni reprezentativi și oameni onorabili, oameni care sunt de caracter. Democrat. Și respect. Nu putem generaliza, este periculos. Corect. Pentru aceasta. Asta e o tactică comunistă. Nu, dar eu am văzut că am făcut... Exact. Faptul că noi am generalizat... Eu respect o grămadă de oameni minți luminate și oameni de onoare în Partidul Democrat. Mă întreb, cât timp aceștia mai pot rezista la chestia asta? Pentru că bună întrebare. E totuși rușinos la un moment dat. Nu știu, până la urmă te desolidarizezi de oamenii care nu-ți poate să mergi înainte. De azi pe mâine te duci de la stânga la dreapta. Așa e. De azi pe mâine vrei regionalizare. De azi pe mâine vrei schimbarea constituției. Sunt multe semnele. Sunt și oamenii care zic, doamne, mai terminați-ne că... Așa e. Mulțumesc. Mi se spune că trebuie să întrerup. Am mai venit. Mulțumesc pentru participarea la emisiune, doamnelor, domnilor. Mulțumesc pentru atenția, bună, la revedere.